Astăzi o să ne jucăm niște... Sau, fraților, astăzi ne jucăm niște Subway Surf. Deci jocul ăsta din copilărie mi-a plăcut. Deci am varianta nouă, pentru că asta e mai bună ca prima variantă veche. Era 2D. Era un pic 3D, dar era 2D. Trenurile erau singurele care erau 3D. Acum tot e 3D. Bun. Asta era 2D atunci. O, ne jucăm ceva ture, hai. Că știu să mă joc. Play-Doh. Știu să mă joc jocul ăsta. Trebuie să-mi dai tu explicații. Deci jocul ăsta e foarte ușor. Trebuie să mă plec acum. Hop. Face zoom. Jos. Dacă s-au dus mai profund, nu vine. M-am rupt. Două. 336. Scor nou. Bun. Primul scor. Primul scor al meu. Câți bani am făcut? Cum adică Super Gagicarul să facă 0 bani? Ba da, că Gagicarul nu jucător. O să schimb numele Super Game. Super Regele Gamingului. Super Regele Gamingului. Cine auzi numele ăsta? Primul meu, live. Așa scrie live. Ui. Știu că trebuie să colectez alea, dar what the fuck? Îl bat pe fraier, îl bat pe fraier. Ui. Boing. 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 Nu pot să fiu așa bun, așa-i? Deja 80 ceva de bănuți. Bun, tata. Cât scor? Deci am făcut scor nou. Ui. Ui, ui. Super. Am făcut o nouă misiune. Op. Prima mea misiune terminată. De ghișcine. Super Regele Gaming. Mă percep din familia mea cel mai bine. Eu asta chestia asta. Ui. Bă, du-te de aici. Trebuie să mai sar o dată. Scor 9770. Deci scorul ăsta e într-un minut și ceva. E greu de vedet. 176 de bani. Se poate să iau eu cu 176 de bani. Cât să schimb? 300. Așa era și înainte, știu. Câte am de făcut? 20. Mie îmi dădea 40. Bă, băieți, filmez de 3 minute. Mi durează cântecul ăsta că mă iarătă. Ei, mai am nevoie de un I. Ui, primul meu cap de macadamia. Ei, fraiere, ce faci acum? O să vedeți ce să-mi iau eu pe gratis imediat. La persoana aia nouă. Op, op. Oink. Du-te, naibii. Bine. Mai aici. Persoana ai gratis 0. De ce nu chiar arată? Chiar filmez 20 de minute, cam așa. Nu 20 de minute. Wow, e nouă. Left to the right. Hai. Să vedem să filmez vreo 5 minute, 6 minute, 10 dacă e bine. Up, eroina. Up, iar eroina. Ce? Uite. O să-mi descarc niște jocuri și o să le mai vedeți. E, am primit un I. E, de fapt. Ui, ui, ui. O cutie. Ce e aia? O cutie box. Am mai avut. Dar numai una. Ui. Rip.
să-mi descarc și restul jocurilor de astea. Dacă tot fac așa, e pentru voi. Fac eu. Păi fie cum se face. De calci cu moalele astea. Asumă. Că n-am vorbit mult timp. Ui. Apoi ce s-a făcut fain? What the? Mi-am dus 100 și de băian scorul. Ce-am primit bani. Câți? 1000 de bănuți. Top rank. Bravo mie. De pe ce loc îs? Hai să vedem, hai să vedem. Pe ce loc îs? Haide, top rank. Wow. Cât scor. Unii și mai zbate. Eu. Trebuie Tudor pe Teodor. Băi, dacă v-a plăcut episodul ăsta, nu uitați să dați un like, să vă abonați,